Angajații poliției răniți în timpul acțiunilor violente de duminică au fost vizitați astăzi de ministrul de interne Alexandru Jizdean la Spitalul Maii. Oficialul a chemat populația la calm și s-a arătat îngrijorat de modul în care acționează unele forțe politice. Vreau să rog populația noastră să se liniștească, cer calmitate de la cei care organizează și iese la proteste. Până la urmă au avut de suferit doar polițiștii și este un lucru îngrijorător pentru noi, modul în care se acționează în continuare atât de violent. Starea pacienților la moment este medie, stabilă, pacienții primesc toate îngrijirile necesare, urmează careva investigații suplimentare, după care se hotărăște tactica de tratament. Majoritatea au traumatism cranio-cerebral în rezultatul aruncărilor cu pietre sau careva corpuri dure care n-au reușit la moment să casca de protecție să fie aplicată și atunci au primit traume la majoritatea regiunii cranelor.